știu când... Asta filmează acum, nu? Da. Scrie grabar. Da. Da, face ăla, că ăsta din aia roșu. Ce tare îi... Trenuleț. Unde-i trenulețul? Uite, vine încoace, vine încoace. Mai trebuie să-l filmez puțin. Da, filmează. De ce s-a Hai oprit? mai la el acolo. Uite pe Moșu. Moșu vorbește pe scenă, la microfon. Moș Cafun. El era. Moșule! Da. Mai avem, stați că mai avem. Mai avem spectacol. Colindători. Și te zic, tu ești Moș Crăciun! Ce ai adus? Ciocolată, uite și omul de zăpadă. Poftiți, colindătorii. Hai să plimbăm și noi cu trenulețul. Cum să ne plimbăm, fată? Ne plimbăm? Dar cum să te plimbi? N-ai voie, că ești capul mare. Hai să trecem așa pe lângă el. Da, să Ce vreau să fiu copil? Bă, dar oamenii ăștia mari, deci de ce să-l băga și ei? un bebe mic în brațe și mă iau și pe mine. Emila. Hai, gata.